Salutare! Vreau ca astăzi să vă prezint două produse pentru creat bijuterii, în special bijuterii din mărgele. Aceste două produse eu mi le-am achiziționat de curând. Sunt două produse pe care le-am regăsit de curând pe un site de specialitate de la noi din țară și imediat am vrut să mi le achiziționez, chiar dacă mai găseam și alte produse ceva mai ieftine, e adevărat, totuși mi le-am dorit pe acestea foarte mult, pentru că sunt create special de o firmă de creat bijuterii și pentru bijuterii. De aceea vreau să vi le arăt, în ideea în care poate veți dori pe viitor să vă achiziționați aceste produse și în felul acesta vă puteți face o părere despre ele. Eu nu am avut unde să le văd, cel puțin nu la noi în țară, nu am văzut nicio prezentare, niciun review pe nicăieri și de aceea vreau să vi le arăt exact cum sunt ele, și cu plusuri și cu minusuri. De testat nu am reușit să le testez pentru că sunt la început de drum, încă învăț unele lucruri, dar cu siguranță îmi vor fi utile. Aceste două produse sunt o tăviță pentru lucru cu mărgelele. Această tăviță are dimensiunile de 27 pe 35 de centimetri, dar și un covoraș pentru mărgele anti-alunecare, care are dimensiunile 28 pe 35 de centimetri. Voi începe cu tăvița, care este destul de mare, zic eu, de spațioasă. Putem să păstrăm foarte ușor aceste mărgeluțe încât să nu ne alunece, să nu ne scape. Această tăviță are un capac, iar acest capac ne ajută pe noi să putem să ne păstrăm lucrul în ordine și să avem siguranța că ceea ce avem aici în lucru nu se va risipi sau nu vor aluneca mărgeluțele sau obiectele de lucru. Tăvița are un material foarte moale, așa, foarte catifelat, care ajută foarte mult ca mărgeluțele noastre să nu se rostogolească foarte tare și să nu le pierdem, pentru că vedem că avem și marginile acestea foarte înalte, suficient de înalte cât să știm că păstrăm toate lucrurile noastre în ordine. Această tăviță se poate transporta foarte ușor, este foarte ușoară, foarte ușoară. Putem să o luăm cu noi oriunde mergem. Capacul este gândit în așa fel încât atunci când îl punem peste tavă, peste tăviță, să preseze puțin lucrul nostru. E puțin mai joasă, așa, și va pune puțin presiune peste mărgele și peste ce vom avea noi aici în interior, încât să nu se împrăștie și să nu scape. Din ce văd eu, este destul de sigură, totuși capacul nu se desface chiar așa foarte ușor. Trebuie să mă străduiesc puțin să-l desfac. Așa. Iar acum, al doilea produs,
acest covoraș se potrivește foarte bine cu această tăviță. Ele sunt gândite să meargă foarte bine împreună. Vedem că se potrivesc foarte, foarte bine. Și putem în felul acesta să ne folosim de amândouă. Dar nu este obligatoriu, noi putem să le folosim și separat. Acest covoraș, de exemplu, are un material antiderapant pe spate, un material cauciucat, ce ne permite să putem să-l folosim pe orice suprafață și să nu alunece. Deci el rămâne fix, nu alunecă. Dar tăvița ne ajută tocmai când folosim mărgeluțe, creăm ceva bijuterii cu mărgeluțe, să rămână în tăviță. Pentru că totuși ele până la urmă se vor mai rostogoli, chiar dacă materialul este unul care împiedică rostogolirea lor, dar totuși anumite biluțe, de exemplu cum sunt biluțele mai rotunde așa, ele tot vor mai aluneca, vor mai scăpa așa și în tăviță vor sta mult mai bine, nu le vom pierde. Dar cu toate acestea, totuși materialul împiedică rostogolirea lor decât dacă am folosit o altă suprafață alunecoasă. Ia uitați-vă. Dar dacă folosesc acest covoraș, bineînțeles că ele vor sta mult mai bine pe suprafața aceasta. Ce este bun la acest covoraș și ce mi-a plăcut mie în primul rând și de ce l-am comandat este că are niște marcaje pe el. În primul rând avem aceste marcaje de centimetru și inch. Putem foarte bine, de exemplu, să ne măsurăm un colier sau o brățară și să știm exact care este lungimea produsului nostru sau cât de lung vrem să-l facem și putem mult mai ușor să măsurăm. Așa cu centimetru, până stăm să măsurăm, poate durează mai mult. E mai greu de pus centimetru, de fixat, pe când aici avem la îndemână exact ce ne trebuie. Marcajul din centimetru în centimetru sau un inch, 2, 3, 4, 5 și tot așa până la 12 inch sau 30 de centimetri. Și iarăși un alt lucru util, avem posibilitatea să măsurăm mărgeluțele, să măsurăm diametrul mărgeluțelor în milimetri. Știm foarte bine că sunt foarte multe dimensiuni de mărgeluțe pe piață, chiar și filmele cele mai recunoscute așa la nivel mondial au diferite dimensiuni, nu sunt aceleași, nu se potrivesc. Așa că ne putem da seama mai bine în cazul în care nu știm ce diametru are mărgeluța, putem să măsurăm cu acest sistem pe care îl regăsim pe covoraș. Văd că această mărgeluță are 6 mm, se potrivește foarte, foarte bine la 6 mm. Acest cerculeț de 6 mm. Este foarte bine faptul și că am pe pachetel, știu exact că aceste mărgeluțe au 6 mm, dar am și mărgeluțe pe care nu mai scrie ce dimensiuni am, nu mai știu, n-am de unde să știu acest lucru și așa că mă ajută foarte bine să le măsor. Aproximativ, nu neapărat că poate să fie o măsurătoare foarte, foarte precisă, dar cu aproximație să știm ce dimensiune au aceste mărgeluțe. Aceasta, de exemplu, are 7 mm. Sau alte mărgeluțe. De exemplu, aceasta este mai mică, se vede.
cu aproximație am nimerit la 5 mm. Așa. Sau sunt anumite mărgeluțe unde vedem că avem acest sistem de măsurare 8 și un 0. Întâlnim foarte des acest număr care nouă ne spune dimensiunea mărgeluțelor, sau acestea sunt de 6. Sunt și firme diferite, dar de obicei, chiar dacă avem aceeași dimensiune, nu înseamnă și că este neapărat diametrul asemănător. Deci de aceea noi e bine să le putem măsura și uitați-vă că acest lucru ne ajută să facem mult mai ușor acest lucru. Strâng mărgeluțele ca să mi le pun în tavă, pentru că nu vreau să le pierd. Și aici putem să măsurăm exact cât avem în centimetri. De exemplu, rățărica mea. Eu pot să o măsor foarte bine. Am, de exemplu, mărgele. Acestea sunt de la firma Miyuki, sunt de 3 mm, Bugle Beads. Mărgele Bugle, adică sunt mult mai lungi, sunt mai lunguiețe, nu sunt rotunde. Și ia uitați, pierd mărgeluțele. Opa, le-am risipit. Dar de fapt ele rămân aici în tăviță, nu se pierd. Și le voi putea strânge foarte, foarte ușor. Ca să pot să măsor aceste mărgeluțe, ele sunt exact 3 mm, de exemplu, lungimea lor. Pot orientativ să mă ajute aceste măsurători. Vedeți că se încadrează exact la 3 mm, deci este foarte bine. Nu știu dacă m-ar ajuta, aici nu avem sistem milimetric, doar așa centimetri. Un centimetru la celălalt și e mai greu de măsurat. Dar ne ajută foarte bine partea aceasta. Ce mai am aici? Am niște mărgeluțe Fire Polish de 6 mm. Ia să vedem, acestea s-ar potrivi aici. Dreptul 6 mm. Da. Din ce văd eu se potrivesc. Chiar merge foarte bine. Sunt super încântată de această tăviță și de acest cuvoraș, pentru că mi se pare că sunt foarte utile. Așa, putem să le strângem foarte ușor. Ele sunt foarte ușor de strâns. Și dacă le pierd, le am aici, pot să le pun în tăviță, să le strâng cu tăviță. Așa ca idee. Aceasta este o închizătoare lobster, zice, de 12 ori 6,5 mm. Le pun aici, iarăși nu le pierd, ceea ce este foarte bine. 6,5. E adevărat, aici o să fie mai greu de măsurat. Deci clar că eu trebuie să măsor aici. Cu aproximație. Putem să măsurăm și chiar și aceste închizători, să ne dăm seama orientativ cam ce dimensiuni au. Pot să-mi pun și alte obiecte, pot să păstrez tot ce am nevoie pentru creat mărgeluțe. Tăvițele acestea în care eu îmi pun mărgeluțele și le păstrez ca să nu se piardă.
foarte de folosit. Ustensile. Pot să am niște cleștișori. Să zicem. Bun. Am terminat lucrul meu cu mărgeluțele și mă gândesc să las lucrul deoparte pentru că mi-am terminat ce aveam de lucrat. Să zicem, vreau să las deoparte și să mă apuc mai târziu de lucru. Am aici tot ce-mi trebuie. Iau capacul. În capacul presez, văd că rămân aici foarte bine. Împing ața să nu rămână la exterior. Și eu pot să-mi iau tăvița să o mut oriunde în altă parte, iar toate obiectele mele vor rămâne aici, în această tăviță. Având acum cleștișorii și aceste tăvițe, bineînțeles că nu voi putea presa foarte, foarte bine capacul, dar cu toate astea se închide destul de bine. Se electrizează puțin acest capac fiind de plastic. S-au lipit biluțele și se lipesc de capac. Acum revenim la ceea ce am observat eu, să zicem că ar fi ca plus și ca minus la aceste două obiecte. În primul rând, tăvița și capacul sunt din plastic. Sunt din material plastic, pentru a fi și ușurele, bineînțeles că tocmai de aceea, ca să putem să le transportăm ușor, trebuiau să fie niște materiale ușurele, iar plasticul este cel mai ușor. Capacul fiind din plastic, repet, duce așa la un efect electrostatic. Uitați, mi s-au lipit aici două mărgeluțe, dar cad foarte ușor ața. Dar cu toate astea eu le păstrez tot aici, nu fug. Așa. Ăsta ar fi, să zicem, un lucru, nu neapărat că îmi deranjează foarte tare, dar îl spun ca să știți. Așa. Încă un lucru care poate să zicem că ar fi ca minus este că sunt destul de scumpicele. Costul acestor produse este destul de ridicat. Pe mine tăvița m-a costat vreo 70 până 75 de lei, cam așa cu aproximație, nu știu exact cât erau pe factură, 70 și ceva de lei, 72, 73 de lei, ceva de genul. Iar covorașul tot așa în jur de 45 de lei. Aceste produse, deși sunt de la aceeași firma aceasta Bitsweet, ele totuși trebuie achiziționate separat. Sunt gândite să fie utilizate împreună, dar și separat, deci ele se pot achiziționa separat, doar tăvița sau doar covorașul, dar v-am spus, sunt gândite să fie utilizate împreună. Decizia va aparține, fiecare achiziționează ceea ce dorește. Sunt extrem de utile, sunt plăcute așa și ca aspect, clar că ne aduc o bucurie mai mare în lucru, vom lucra mai cu drag, cu mai mult spor, dar în același timp poate costul lor ar putea deranja. Eu mi le-am achiziționat pentru uz personal. N-am lucrat niciodată decât așa puțin. Brățărica aceasta a fost primul meu obiect creat și până în acest moment și singurul. De aceea vreau să mă apuc să mai învăț anumite tehnici, să-mi creez unele lucruri pentru mine, pentru oamenii mei dragi, așa, pentru cât un cadou, pentru vreun eveniment, ceva,
și pentru că îmi place, mă relaxează foarte mult să învăț lucruri noi, îmi plac la nebunie, mărgeluțele sunt superbe, sunt niște culori fantastic de frumoase. Aceste mărgeluțe sunt mărgeluțe de nisip de la firma, stați așa să mă uit exact, da, Toho, de la firma Toho, deci sunt mărgele de nisip de bună calitate, iar aceste mărgeluțe sunt mărgeluțe Tilas, le spune, Tiles în engleză, și la fel așa un aspect plăcut, frumos. Aici am creat eu o buclă și am pus un nasture, sunt tot felul de închizători care se pot achiziționa, dar se și pot crea tot așa din mărgeluțe, în fine, învățăm, asta vreau și eu să învăț, până când învăț am zis că să-mi fac rost de produsele necesare pentru a mă apuca. Aici am exersat eu așa o tehnică de aranjare a mărgeluțelor în rotund, dar și brățara și acest cerc le-am făcut acum câțiva ani, cred că sunt vreo 7-8 ani de zile. Deci eu acum am reapucat, mi-am achiziționat alte mărgeluțe și alte produse pentru a mă reapuca. Tot ceea ce am aici le-am achiziționat, unele de curând, pe care vi le-am și arătat în cele două unboxing-uri, altele le-am achiziționate mai de mult, dar consider că această tăviță și acest covoraș îmi vor fi extrem de utile, pentru că vreau să-mi organizez spațiul, vreau să le am atunci când lucrez, să le am într-un loc în care să știu că nu le pierd. Și în felul acesta îmi va fi mie mult mai ușor. Sunt și alte tipuri de covorașe, de tăvițe care sunt mai, să zic, mai accesibile ca preț. Acum fiecare se orientează în funcție de ce găsiți pe piață și de ce dorește fiecare, bineînțeles, să aleagă, fiecare după nevoi. Aceasta a fost tăvița. Covorașul. Aici. Zicem că vreau să lucrez cu el. Las deoparte și vă voi mai prezenta și alte produse pe care le consider eu utile și pe care poate vreți să le vedeți așa mai de aproape. Uitați toate biluțele astea, chiar dacă se dau ele dintr-o parte în alta, dar vor rămâne în tăviță. Acum am și eu, să zic, într-un mod extrem. Ca idee, nu se pierd, uitați-vă, nu am nimic pe jos, nu a căzut absolut nimic, toate sunt aici. Vă mulțumesc pentru vizionare, să ne revedem curând, cu bine, mai bine!